Bun venit înapoi pe canalul meu, Cubol. Astăzi vă voi învăța cum să rezolvați în cub Rubik partea 5 sau 6, nu mai țin. Oricum, asta e penultima parte. Ceea ce vom face este să mutăm colțurile în locul lor, doar că nu cumva așteptați și să vă explic imediat. În primul rând analizăm ce colțuri sunt în locul lor. Ca să fie în locul lor, trebuie să știm faptul că nu trebuie să arate perfect, trebuie să fie între culorile arătate. Adică asta ar trebui să fie între albastru și roșu. Poate sta în poziția asta chiar dacă nu o să arate bine. Ideea este următoarea. Vom face următorul algoritm, ok? Ridicăm partea stângă, apoi ridicăm partea... împingem în partea stângă, ridicăm partea dreaptă, împingem în partea dreaptă, lăsăm în jos și împingem înapoi și lăsăm în jos și împingem până se conectează. Acum, noi am acționat piesa asta. Mai exact, te uiți după piese care sunt în locul corect. După ce ai făcut algoritmul, te uiți după piese care e în locul corect. Dacă nu e niciuna, faci din nou algoritmul. În acest caz, aceasta este. Probabil v-ați aștepta ca o piesă în locul corect să arate așa. Dar nu. Poate arăta și așa. Sau așa. Sau ați înțeles ideea. Ideea este următoarea. Odată ce ai asta, o ții pe partea dreaptă, cel în locul corect mă refer, și faci din nou algoritmul. Stânga, sus. Repet, vei face exact același algoritm de fiecare dată. După cum vedeți, se menține și faceți algoritmul până și partea asta va fi corectă. Sus, stânga, sus, dreapta, jos. Și acum și asta e în locul corect. Și dacă vă uitați, toate sunt în locul corect. Ei bine, în următorul tutorial vă voi învăța cum să le faceți alte așa. Ideea următoare, în acest moment puteți pur și simplu să faceți asta. Să întoarceți colțurile, ați terminat cubul Rubik, fericire de toate. Da, în următorul tutorial vă voi învăța cum să o faceți fără să întoarceți colțurile. Pa, ne vedem, continuați să mă urmăriți pentru următorul tutorial.